Vă salut din nou și, deși ar trebui să vă zic, Hristos a înviat, acum după Paște, la vremea de afară, pot să vă zic și Crăciun fericit. Dar, ținând cont că este Paștele, totuși am să vă zic, Hristos a înviat și să bine v-am regăsit după sărbătorile de Paști. Ce vreau să vă arăt în videoclipul de acesta, de azi, am avut puțin timp liber zilele astea, am citit în cartea Drujbiței, Husqvarna 3, 435, drujbița mea cea mică, și am citit acolo că la o săptămână sau după câteva rezervoare de benzină trebuie curățată sita antiscântei. Așa că am hotărât să o desfac. Am desfăcut-o. Ea are toba situată aici, de dedesubt, da? Partea de sub motor, cum ar veni. Să scoate capacul ăsta. Dacă e cineva care are modelul ăsta de drujbă și nu a citit cartea, ar fi bine să o facă, pentru că sunt multe informații utile acolo. Așa că am hotărât să fac acest videoclip. Deci, scoatem capacul ăsta, are un șurub aici în lateral, se vede, și două bolțuri, se trage după ce se scoate șurubul, se trage puțin în lateral, pe urmă se ridică în sus și se scoate afară. Da, se dă frumos la o parte. Aici avem două șuruburi cu piuliță la toba de eșapament, piulițele astea mici, se scot cu o cheie de 8 mm. O ampă, da, 8 mm, nu se vede, străluce prea tare și telefonul nu vrea să facă treabă, probabil din cauza la frig, deci 8 mm, da, și șuruburile astea două de aici, vedeți că mai avem și aici un șurub și aici un șurub, se scot cu o cheie din asta în 5 colțuri. Cum o am eu pe asta aici? T25. Nu vrea să arate. T25, șoricioaică din asta, eu așa îi zic. Nu știu, torc, ceva de genul. Deci T25, să vedeți, scrie aici T25. Scoatem șuruburile alea, după care se ridică eșapamentul foarte ușor în sus, da? Și aici avem eșapamentul. Eșapamentul și implicit această sită. Da? Sita se află aici, fixată cu șuruburile astea două. Se scoate piulițele astea două și se scoate sita. Asta este sita. Dacă vedeți, ea nu e înfundată. Încă nu s-a făcut funingine, dar datorită faptului că am băgat ceva mai mult ulei acolo la început, se vede că e îmbâxită de ulei și se vede și pe eșapament că a curs uleiul. Din cauza că a fost prea mult, am mers cu motorul turat mai puțin, pentru că așa zice producătorul să nu-l ducem la turații maxime primele 10 ore de funcționare. Al meu nu a funcționat 10 ore până acum, dacă a funcționat 3 ore. Eu am trecut până el doar 3 rezervoare de benzină. La cât consumă asta, n-avea cum să facă 10 ore. Ce vroiam să vă mai arăt e faptul că acest motor, da, la drujbița asta mică, are 2 segmenți, ceea ce nu prea este. Husqvarna nu prea face așa ceva, ați văzut la drujba cea mare, la 440 ăla, un singur segment. Am rămas plăcut surprins de faptul că are 2 segmenți, probabil fiind motorul mai mic, s-au gândit să-i pună 2 segmenți ca să aibă o putere mai mare, o compresie mai mare. Da, pe aici iese, pe gaura asta în sus iese fumul din eșapament. O să-l întorc puțin așa.
Și vine aici. Și iese afară. Eu credeam inițial că sita o să fie aici, crezând că eșapamentul e dintr-o bucată, dar nu. Am citit cartea și m-am uitat și sita se află aici dedesubt. Da. Protecția aia în tablă, după cum vedeți, e cam plin de rumeguș pentru că nu m-am curățat după ultima funcționare, după ultima folosire. Așa că acum, dacă tot l-am desfăcut, am să desfac și sita asta. Să încerc să o cură, să văd cât e de murdară. Și nici nu știu să o mai pun la loc, să nu o mai pun. La drujba cea mare, la 440 ăla, nu i-am mai pus-o deloc. Am lăsat-o așa și n-am avut nicio problemă. Producătorul zice că să o punem, pentru că există riscul să dăm foc pădurii, dar la noi aici nu e așa mare secetă și da, asta e sita de la 440. Am încercat inițial, am dat niște găuri mai mari până ea, tot se înfunda, am ars-o, am curățat-o, a, o săptămână, două se înfunda și trebuia să o scot. Acolo nu era o problemă, că accesul era bun, ea fiind pusă deasupra pe toba de eșapament și puteam să o scot foarte ușor. Dar am hotărât să nu o mai pun deloc, face puțin mai multă gălăgie, dar nu asta e problema. A mers bine, n-am întâmpinat nicio problemă. Deci cam atât pentru filmulețul ăsta. Nu o să mai filmez, sau să filmez, să pun o pauză, să filmez și după ce scot sita, să vedem cum arată și pe partea cealaltă. Așa, deci am scos sita, asta este, se vede, asta este sita, e plină de ulei, nu e înfundată, deocamdată nu avea când să se înfunde. Eu nu știu ce să zic, dar nu cred că o să o mai pun la loc pentru că sigur o să se înfunde și nu vreau să stau să desfac mereu la șurubul și să desfac drujba și să scot sita și să o cură și să o pun și să o desfac și să o cură. Nu e nicio problemă dacă nu o mai pun înapoi. Ea vine prinsă în șuruburile astea două cu două piulițe de 7 mm, iar peste ea vine capacul ăsta. Da, așa că o să-l las fără sită, după cum vedeți, să strânge